cea mai mică e mașină, nu? Îți dai seama. Am învățat-o de mic. De foarte mic, adică. Eu zic că asta se descurcă mai sigur aici. Lunga. Malauru cu 7 capete. Da. E abrupt aici tare. Vipule la relanti, mă! Bancul locanței? Nu mai a fost frână. Stânga, stânga. Lejer, ești nebun? Lejer, mă. Vezi, mă, Mariuse, când te uiți la cum a urcat Vipul, zici că urcă și Jeep-ul, ești nebun? Ia, haide, mă. Hai, mă, că a fost ușor, mă.